Alături de noi, în această seară, timp de 4 seri la rând, este și televiziunea Litoral TV, care va monta filmarea pentru fiecare seară și o va difuza pe parcursul acestui sezon, undeva în programul dumnealor. Mulțumim Litoral TV! Vă rog frumos să vă așezați echipele în linie 3 câte 3 sau 2 câte 2 în adâncime, nu pe lungime. Nu de alta, dar mi-aș dori să încapă toți.